Salut prieteni, sunt Mateo Freestyle, astăzi o să facem un videoclip. Shoot-uri cu mine, aveți portar. Uite-o! Așteptați să vină. Am marcat un gol. Să crăcăleagă. Gol! One. O, pardon, nu s-a pus la sfârșit. Gol! Văd că am marcat foarte multe goluri. Mă bucur și de atâta bucurie. Eu să mi-a zburat fața. Vreau să-mi dau o grămadă de goluri. Da, să știi că am dat un gol. Sper că v-a fost de folos cele două videouri. Mai ales unui prieten, Raul, a spus că i-a fost foarte de folos. Și îi mulțumesc că s-a uitat. Aoleu! Mai am și un prieten, Teo, îi mulțumesc și lui. I-a spus că a spus că e mișto. Bă, du-te și ia-o, mă. Da. Bun, o să mai urmez câteva videouri după acestea. Bun, hai să ne ținem să tot ca lumea. Am luat peste. Edi ăsta își vrea și satele.